în dispozitivul sentinței nu este foarte bine detaliat ce înseamnă complexul sportiv din Noblemencu. Adică trebuia să, instanța zice el, pentru că au invocat cei de la CSU, că trebuia să explice ce înseamnă complexul sportiv din Noblemencu. Adică să detalieze stadionul Ion Noblemencu, cele două terenuri de antrenament și asta va rămâne ca procedură de urgență, instanța de judecată să detalieze ce înseamnă complexul sportiv, adică să includă cele două terenuri de antrenament, stadionul și celelalte bunuri care s-au aflat la data evacuării violente a noastră aici, în mâna noastră. Când sperați că va fi primul antrenament al echipei? Eu sper că până luni, marți. Până marți, miercuri, mai până miercuri. Ce ați făcut la mână? M-am lovit. Este posibil să schimbe totul? Nu, sentința e irrevocabilă. E o chichiță de 2 lei. De fapt, executorul putea să treacă peste ea. Dar vă dați seama că și el e spământat la ceea ce face și amenințările care le-a primit și presiunile care s-au existat împotriva lui. Eu zic că până miercuri problema se rezolvă. Cine face, domnul Mitelu, presiunile astea? De unde Păi, vin? vă spun asta, șeful poliției Craiova, comisarul șef Popa Maurice, a făcut un trafic de influență pe față de executor. Și multe alte persoane l-au speriat să renunțe la dosar, să nu mai facă, să nu mai treacă. Vă seama că omul acum merge pe sârmă. Aveți puterea să luptați până la capăt? 100%. E un meci pierdut astăzi? Nu e un meci pierdut. E amânat situația pentru că asta e, la noi trebuie să fie lucrurile ca pus lupa, să fie foarte clare. Vă dați seama, dispune reintegrarea în complexul sportiv Ion Noblemencu și domnii de la primărie au invocat că și baloanele acelea sunt în complexul sportiv Ion Noblemencu și pista. Lucru care să știe clar că nu avem noi treabă nici cu pista, nici cu baloanele. Dar din păcate la instanță nu s-a specificat chestia asta. Vă dați seama că noi trebuie să ne reintegrăm exact cum eram în 27 iunie. Și nu mai trebuie să ia act instanța și să menționeze chestia asta. Sperați să vină mai mulți suporteri aici? Nu, sperăm să intrăm. Vă mulțumesc.